Comuna Osica de Sus se poate mândri cu un liceu de renume, o școală în care s-au format caractere și s-au pregătit pentru viață zeci de generații. Liceul teoretic Ion Gheorghe Roșca a împlinit sâmbătă 50 de ani de la înființare, iar acest moment a fost marcat cu mare emoție de dascălii de ieri și de azi, de elevi, dar și de absolvenții unității de învățământ. Foarte emoționată, până la lacrimi. Ce amintiri vă trezește? Multe amintiri frumoase. V-ați revăzut aici colegi? Colegi, foști elevi, am fost și pedagog, am fost și bibliotecar, profesor suplinitor. Sunt mândră că am terminat în acest liceu, deoarece de aici au ieșit oameni de seamă, cu adevărat oameni și la propriu și la figurat. Eu am terminat în promoția 1973, deci acum 43 de ani. Și cu mândrie mi-am adus și această uniformă pe care o port cu drag și aș vrea să o las chiar liceului, că am înțeles că au un muzeu aici, să o las liceului, pentru că așa ne aducem aminte de vremurile din trecut. Mă încearcă foarte multe amintiri. Mă întâlnim cu foștii mei elevi, care acum sunt oameni în toată puterea cuvântului, sunt profesori universitari, uite, prin Craiova, alții prin București. Inaugurat cu o jumătate de veac în urmă, liceul din Osica de Sus, pentru că așa s-a numit inițial, devine în anul 2011 liceul teoretic Ion Gheroșca, purtând cu mândrie numele profesorului universitar de la Academia de Științe Economice, Ion Gheorghe Roșca. Din 1966 până în prezent, profilul și specializările liceului nostru au suferit multe modificări. Astăzi, filiera liceului este teoretică, avem un profil real cu specializarea științei ale naturii și un profil uman cu specializarea filologie. Cu această ocazie a fost dezvelită și o placă aniversară. La eveniment au luat parte șefa Inspectoratului Școlar Județean, Felicia Man, autorități locale, dar și reprezentanții ai Consiliului Județean, Olt. Faptul că elevii noștri de la Osica de Sus și nu numai, și din satele din prejur, au condițiile cele mai bune, chiar excepționale, de învățare și educare în liceul nostru, nu ne face decât să fim mândri. De altfel, rezultatele elevilor de la Osica de Sus sunt foarte bune, liceul situându-se pe locul 5 în ierarhia județeană, având în vedere rezultatele la examenul de bacalaureat, și cred că sunt pe unul dintre locurile fruntașe la evaluare națională. În primul rând vreau să mulțumesc domnului primar pentru invitația făcută, totodată vreau să mulțumesc și Consiliului Local pentru modul în care s-a implicat la realizarea acestui eveniment, un eveniment deosebit la care participă profesori, toți cei care au terminat acest liceu de-a lungul anilor. Peste 700 de elevi învață în cadrul acestei unități de învățământ, iar rezultatele lor la învățătură sunt printre cele mai bune. Au nevoie însă de o sală de sport, lucru remarcat și de reprezentanții Consiliului Județean Olt, care au dat garanția că acest proiect se va afla pe lista lor de priorități. Sper ca acest liceu să se modernizeze în continuu și cu sprijinul Consiliului Județean și cu sprijinul Ministerului Învățământului, să realizăm ceea ce mai este de realizat în acest liceu. Dorința mea ar fi ca să-i sprijinim pentru realizarea, ce văd eu că lipsește aici, o sală de sport, pentru că la un număr de 720 de elevi se impune așa ceva. Invitații au avut parte și de o serie de momente artistice oferite chiar de elevii liceului în sala de festivități a Căminului Cultural.